cred că putem să vă confirmăm cu siguranță acum că este o idee bună, nu? Să vedeți un astfel de oraș. Pentru noi este a doua oră și cred că ne-a plăcut la fel de tare. Adică mie mi-a plăcut, într-adevăr, dacă ești claustrofob, eu nu pot să înțeleg sentimentul, însă nu o să-ți placă. Dacă nu ai o problemă cu asta, e o experiență destul de interesantă. Este parte din experiența care arată farmecul Capadociei. Nu știu cât de bine o să reușim noi să vă prezentăm acest loc și asta din cauza faptului că am mai fost odată aici și am făcut toate acele atracții care sunt într-adevăr un must atunci când veniți în Capadocia și pe care acum nu le vom mai repeta. Iar printre acestea se numără în primul rând zborul cu balonul, 2. O plimbare cu calul despre care Mircea vă poate povesti puțin mai bine Pentru că am nimerit un cal nărăvaș și aproape m-a dat jos și a luat-o cu mine la fugă pe acolo puțin. Dar am avut puțin mai mult, au fost cred că vreo 10 persoane în grup. Și eu și cu o doamnă am rămas la sfârșit și ne-au dat ce cai mai erau. Și am avut puțin mai mult noroc ca doamna aia, sau poate mai avusesem o experiență cu călăritul cu puțin timp înainte. România, da. Și poate am știut să mă țin mai bine de cal. Da, pe doamna aia a dat-o jos de pe cal. Și eu am reușit să supraviețuiesc jumătate din drum, pentru că trebuia să ne și întoarcem pe cal. Ne-am întors pe jos. Am mers 2 ore pe jos. Probabil, da, este loterie, pentru că eu, spre exemplu, am avut o experiență extrem de plăcută și mi-a plăcut foarte mult. Adică nu putem spune, nu mergeți cu calul pentru că e periculos. Nu, adică nu a plecat calul cu mine pe câmp, am plecat 20 de metri de grup, așa puțin, cu viteza luată la fugă la deal. Iar aceste tururi, să le spunem așa, se fac majoritatea în Red Valley, care este una dintre cele mai impresionante văi din zonă și au loc la apus. Așa că da, într-adevăr e o experiență extrem de plăcută. Dacă nu vă place să călăriți sau nu vreți să călăriți sau e prea scump, măcar o drumeție prin oricare dintre văile astea, ori Red Valley, ori Love Valley, ori Pigeon Valley, toate sunt foarte frumoase. Dacă aveți ocazia să stați într-un hotel tip peșteră, iarăși e ceva care mai oferă puțin din farmecul Capadociei. E un loc turistic și poate multora li s-ar părea prea turistic, dar nu are acea atmosferă de, nu știu cum se... Sătucul în sine, Gheoreme în sine, are 10 restaurante în centru, turistice și cam aia e. Doar că Capadocia e mult mai mare și locurile pe care ajungi să le vezi nu sunt atât de aglomerate, pentru că mare parte din ele sunt drumeții sau când mergi cu balonul e o experiență anume, adică nu e aglomerat în sine. Da, și sunt zone care au rămas virgine, ca să spun așa. În prima zi noi cred că am făcut turul cu caii și apoi ne-am întors pe jos și toată drumeția aia pe jos, eram într-un canion extrem de frumos și treceau oameni pe cal, treceau oameni pe jos, mașini, mai era câte o mică fermă sau o herghelie de cai, iar spre Asfințit au început să apară există foarte multe tururi cu ATV-urile, sunt grupuri de 15-20 de ATV-uri care merg la apus, unele dintre văile astea și așteaptă apusul acolo. Și spre apus, când noi ne apropiam deja de Gheoreme, am ajuns în locul în care se opresc toate ATV-urile și era plin de ATV-uri și de mașini americane din anii, nu știu ce, 50-60, decapotabile sau poate chiar mai vechi, care fac și ele tururi cu turiștii și duc la locurile astea să vadă apusul. Și pe lângă asta, o altă experiență interesantă este un safari 4x4. Nu pare cine știe ce, dar fiind relieful atât de frumos, sunt și locuri de vizitat pe drum, adică te poți opri la anumite biserici pe care să le vezi sau anumite locuri care au panoramă foarte frumoasă. Adică nu e ceva extrem, nu e o chestie de distracție, e un tur în care vizitezi anumite locații, dar și experiența de a merge cu un Defender vechi e foarte mișto. Este un loc care, din punctul nostru de vedere, are două fețe. Una turistică și una mai puțin turistică și este pur și simplu alegerea voastră spre care vreți să vă orientați. În schimb, peisajele, drumețiile, văile. Când ne-am plimbat prin vale, am găsit și probabil o să vă arătăm și mai pe seară dacă o să facem o plimbare.
Este plin de copaci cu pom fructifer, cu mere, cu pere. Este o experiență extrem de autentică și asta este sfatul. Puteți alege unde vă uitați. Dacă vreți să mergeți la un restaurant turistic sau nu. Dacă vreți să mergeți cu ATV-urile sau vreți să faceți o drumeție pe jos. Este un loc extrem de ofertant. Și frumos. Corect. Ne vedem mai încolo. După ce ne bem cafea. Și am ajuns unde? Am ajuns la 100 de metri de hotelul nostru, ne-am întors în Gheoreme. Și pentru că ne este foame, vom merge să mâncăm, nu la un restaurant turistic, cum probabil v-ați aștepta, ci la restaurantul unde am mâncat noi zi de zi timp de o săptămână. Este un restaurant al unei cooperative, Cooperativa Femeilor din Gheoreme. Acolo au un meniu în fiecare zi și pe lângă asta mâncarea este extrem de bună și pe lângă faptul că este extrem de bună, este super ieftină, mai ales comparativ cu ce poți mânca și cu prețurile de la restaurantele din oraș. Zic că mâncarea e în fiecare zi diferită, dar Da. numai ce să-ți alegi, adică... Este un meniu fix, meniu zilei și costă 27 de lei pentru 2 persoane. Mâncarea cred că este una dintre cele mai bune mâncate până acum în Turcia. Este mâncare de casă, foarte gustoasă. Hai că am ajuns. Hai să intrăm. Se numește Gheoreme Kadın Cooperativ. Brava! Brava! Stăm aici? Da. Cam așa arată locul. Sunt numai localnici, adică cred că o singură dată am văzut niște turiști aduși tot de un localnic. Adică probabil un ghid. Da, de un ghid probabil. Am primit și mâncarea. Să vă prezentăm puțin ce am primit. Avem o supă care cred că este ezoghelin, dacă nu, probabil este o supă de ardei, cum am primit și zilele anterioare. O porție de paste. Până acum noi n-am mai mâncat genul ăsta de paste în Turcia nicăieri. Probabil găsești la restaurantul specific italian, însă e prima dată când primim. Mâncarea principală care, mă rog, este, am mai mâncat, dar miel, ceva similar, ca un fel de supă făcută ca un stoc de legume, cu cartofi și morcovi și o bucată de pui, în cazul ăsta. Iar în premieră, compot. Ca desert, pâine. Mâncarea arată foarte bine, cu siguranță o să fie extrem de bună și o să ne dea energia de care avem nevoie pentru drumeție. Așa că stați aproape, pentru că de aici îi dăm pe vale. Pe lângă mâncare aici, spre exemplu, femeile se ocupă și de pachetele pe care le primiți, le veți primi, spre exemplu, atunci când veți face un zbor cu balonul. Pentru că sunt foarte multe firme care organizează genul ăsta de zboruri și fie o să primiți niște medalii la final sau niște pachetele cu tot felul de chestii. Și suntem plăcuți impresionați să vedem că aici le organizează și aici le creează. Chiar aici. Ce ai pățit? Nu știu. Mergeai pe Pigeon Valley și ce s-a întâmplat? M-a lovit un bondar sub ochelari. Am intrat așa dintr-o parte și m-a lovit ca și cum ar fi lovit cineva cu o piatră. Și acum și după aia așteptăm să m-a vedem. mușcat, m-a și mușcat de ochi. Așteptăm să vedem dacă e ca de ochi sau nu, dacă mergem mai departe sau ne întoarcem. Te doare? Mă doare și mă ustură. Aveți grijă când veniți pe Pigeon Valley, fără ochelari de soare rotunji, că vă atacă albinele. Ia întoarce-te să te văd. Săracu. I-am dat un aeros, sper să-i treacă. Stăm noi aici pe vlog pe Pigeon Valley cu pacientul.
mușcat de nu știm ce. M-a întrebat mai devreme dacă pot să mă duc în spate să văd dacă a căzut albina, că probabil a murit după ce a mușcat pe el. Să vă arăt cum e pe jos pe aici, unde eu trebuie să stau să caut o albină. Cam așa, vreo 100 de metri în spate. M-am auzit așa, o jumătate de maxilar, să mă duc măsările acum. Păi acum poți să mergi și la stomatolog să-ți le scoți fără să mai care este. Revenim. E frumos pe Pigeon Valley, în rest. Veniți, veniți! Dacă găsiți pe bondarul ăla, să-l spargeți cu bătaia. După cum ați putut vedea în episodul de mai devreme filmat cu telefonul, ne aflăm deja pe Pigeon Valley. Aceasta este una dintre cele mai populare văi ale Capadociei și se numește Pigeon Valley, asta deoarece până în secolul IX localnicii obișnuiau să hrănească porumbeii și există foarte multe căsuțe și peșteri micuțe făcute special pentru ei unde le puneau hrană. Însă poartă acest nume și deoarece din Ucisar valea ar avea forma unui porumbel. Drumeția are 4 km. Noi plecăm din Gheoreme, ajungem în Ucisar, însă recomandat este să faceți invers, să plecați din Ucisar și să ajungeți în Gheoreme, deoarece veți coborî dacă faceți în felul următor. Noi îi dăm în sus. Eu mi-am pierdut faza lungă, dar mergem cu faza scurtă în continuare. Ne descurcăm. Vedem dacă ajungem cu maxilarul întreg, cu măsările întregi până acolo sau nu. Vă spuneam mai devreme de cât de autentică este Capadocia. Cam atât de autentică. Și valea aceasta o să vă surprindă foarte plăcut dacă alegeți să faceți o drumeție. Probabil o să vedem și oi sau nu știm exact ce o să ne mai surprindă. Capre. Capre, oi. Bondarul ne-a înțepat, treaba e bună. Se pare că localnicii hrăneau porumbeii pentru a folosi găinațul acestora ca îngrășământ pentru pomii fructiferi și pentru podgorile de viță de vie. De asemenea, ar fi folosit și ouăle acestora ca să repare freșcele bisericilor. În ziua de astăzi, aceste cuiburi sunt strict decorative, însă nu se putea să existe o zonă în Turcia care să nu aibă niște legende și niște povești locale. Unele dintre ele spun că îngrășământul ar fi fost atât de puternic încât cei care ar fi consumat vinul realizat din podgorile locale ar fi nebunit sau pur și simplu nu ar mai fi putut să părăsească aceste tărâmuri. Există și niște zvonuri cum că ar exista în continuare niște cuiburi de porumbei, însă foarte, foarte greu accesibile. Ar putea intra acolo o singură persoană printr-un tunel foarte strâmt. Vă spuneam mai devreme de mere. Nu am făcut, nu știu, 20 de metri și deja am găsit un măr, numai că încerc să găsesc un fruct care nu este mâncat. Uite cum arată. Deci că sunt făcute în Photoshop. Ia să vedem, e bun? Păi nu, că dacă mănânc și mi-a corpurază. Hai zi, hai E după teoria aia. Mai bine muștu. Dacă tot sunt jumate faultat. Dacă mor, măcar să mor eu, că sunt mai faultat, a? Sigur nu E mor de foarte foame bun. în drumeția asta. Hai mai departe, dacă ai putere de mers. Cum arată? Nu mai e nimic. Zânești. E bine? Da, e super. Pune ochelarii mai bine. Mi-e trebuie ochelari cu protecție din aici. Ca la cai îți trebuie. Mai avem foarte puțin din cei 4 km să fi tot făcut vreo 200 de metri. Pauză de masă, ne oprim mai bem o apă. Prindem singur apusul, dar nu știu dacă reușim să prindem apusul la Unde vrem. Ucisar sau pe drum. Nu sunt indicatoare care să îți indice cât mai e de parcurs. Adică știm că sunt 4 km, în schimb până acum n-am văzut niciun indicator.
După cum puteți vedea, ne apropiem de Ucisar. Până acum chiar nu a fost greu deloc traseul. Însă ceva îmi face să cred că ca să ajungem acolo în sus, la castelul din Ucisar, o să fie puțin dificil. Ciudat e că pare foarte scurtă distanța de aici până acolo, numai că e tot în sus, tot în sus. Revenim. Da, nu cred că sunt 4 km oricum. Pare mai puțin. Nu ți-a părut mai puțin? Da, a fost mai scurtă drumeția. După ce am traversat valea, drumul se încheie cu câteva livei sau ferme, nu știu cum să le spun. Sunt niște curți cu foarte mulți pomi fructiferi și e extrem de frumos. Însă e la deal. Nici nu știu care e mai frumos, dacă Ucisar sau Gheoreme. Și încep căsuțele și încep și turnurile cu zâne. Nu ne aduce mare lucru aminte din Ucisar de data trecută. Asta și poate pentru că am venit în fugă, însă acum, uitându-ne mai bine, mi se pare că este mult mai unitar decât Gheoreme. Pentru turiști vorbesc. Gheoreme are cu totul o altă atmosferă, în schimb aici arată totul ca o cetate așa pusă foarte bine la punct. Și hotelurile arată mult mai bine, numai că s-ar putea ca în Gheoreme să fie mult mai multe hoteluri tip peșteră. Aici am văzut... Da, aici apar mai multe hoteluri din piatră, dar Da. hoteluri standard. Hoteluri comune. Și Gheoremeul acum e și dat peste cap pentru că se refac toate străzile. Da, Și de aici ți se pare că arată mult mai bine. posibil. Cred că deja ne apropiem de castel. Ne aflăm acum în interiorul castelului Ucisar. Acest loc a fost locuit până în anul 1950, iar în prezent este un muzeu. Pot fi vizitate camere precum pivnița și adăpostul, care arată felul în care au trăit oamenii pentru mai bine de 1000 de ani. În drum spre vârful castelului există acest loc unde se fac ghiozleme. Castelul Ucisar este adesea numit și ochiul Capadociei și asta deoarece odată ajunși în vârf ne putem bucura de o panoramă de 360 de grade și putem admira acest relief impresionant. De asemenea, de aici se poate vedea și cel mai înalt munte al Anatoliei și anume vulcanul Ergies. Acest vulcan a erupt și a umplut văile acestei regiuni cu cenușă și lavă, ducând astfel la formarea acestui relief impresionant. Hei, suntem noi aici pe final de vlog. Vă salutăm din încheierea unui alt vlog marca Life in Slow Motion de pe castelul din Ucisar, de unde așteptăm apusul. Încă o dată vă spunem că vă recomandăm acest loc. Este unul dintre preferatele noastre din tot ce am văzut până acum, nu doar din Turcia. Este un loc extrem de ofertant și, nu în ultimul rând, dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să ne dați like, subscribe Și share masiv. Zicem încet că e multă lume aici. Și vă mulțumim celor care v-ați abonat și celor care v-ați uitat la acest vlog. Și ne vedem din următoarele vloguri din Turcia. Mergem în Izmir. Această dumetrie, de obicei este recomandat să faceți această dumetrie cu metrie. Este recomandat să faceți această Băi, băiatul, drumeție, mă! Așa? Un must atunci când veniți în Capadocia să nu le... Vrei să zici totodată, dar nu ți iese. Poți să povestești puțin mai rar. Te rog frumos. Ce vrei să spui de fapt? Vezi că te ataca bondoarul cu canul, nu te mai atacă. Astăzi sunt și prompt cu accident. Sare asta în cap. Zici că ai mutație genetică asta. Hai! Am trezit dimineața și
Mircea arată de parcă a făcut figurație pentru Game of Thrones. Ne vedem în următorul vlog.